Bună YouTuber, în acest video aș vrea să mă prezint pe mine. Mă cheamă Iordache Andrei, am o soră pe nume Simona și un văr pe nume Alexandru. Îmi place mult să joc fotbal, sunt la CS Novodari sau locuiesc în Novodari, aici se lua video la tatăl meu. Am spus să mă apuc de vlog, așa, mi-a venit o idee, nu avem ce face, sper să ajung destul de sus, sper să am măcar 100 de abonați. O să mă țin de chestia asta dacă m-am apucat, vă promit că o să mă țin și așa. Mă numesc Iordache Andrei, culoarea mea preferată este albastru, am 11 ani, joc la CS Novodari, îmi place mult fotbalul, pe de parte îmi place rugby-ul și basketul, dar nu prea, zic așa ca o a doua variantă. Și asta. Țin cu o echipă din Liga 1 pe nume Steaua București, este favorita mea, țin și eu, toată familia ține cu Steaua București. Țin cu echipa asta de când eram mic. Aveam 3 ani, eram la un băiat acasă, țin minte, și el era dinamovist și juca Steaua cu Dinamo. Și el îmi spunea să țin cu echipa aia în roșu și în alb, adică Dinamo. Și eu mă încruntam și începeam să plâng. Deci efectiv începeam să plâng, că el îmi spunea faptul lucrul ăsta. Eram mic, nu știam, începeam să plâng și de atunci am început să țin cu Steaua. Da, asta a fost prezentarea mea, mulțumesc, vă rog, abonați-vă, dați un like, comentați. E al doilea meu videoclip, vă rog, nu puneți comentarii așa de rele. Nu mă criticați așa de mult. Dați un like, coment sau subscribe. Mulțumesc. La revedere, youtuberi. Pa, pa.